not afraid to let go. You decide if you're ever gonna. Salutare tuturor, eu sunt Daria și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi am să fac un Jiggly Slime. Această rețetă chiar n-am făcut-o și m-am gândit să o fac astăzi. Deci, să nu mai vorbim mult și să începem. Veți avea nevoie de destilul în care s-a amestecat slime-ul, o lingură cu care s-a amestecat, săpun, spumă, cremă de mâini sau de corp, culoare, eu voi folosi culoarea galben, o linguriță ca să măsor boraxul, cana pentru borax, spumă de ras, aracet sau lipici lichid, apă și mai multă apă. Arată o să facem boraxul. Vom lua cana și vom umple cu apă. Cam atât. După ce ați umplut-o cu apă, puneți borax. Așa am uitat să vă zic, aveți nevoie și de borax. Și o să pun cam atât. Haideți să îl amestecăm. Și trebuie să-l amestecați timp de 1 minut. Ați masinat o prietenă și amestecăm. După ce ați amestecat, puneți lipiciul în bol. Nu voi pune foarte mult pentru că vom pune și apă și va crește cantitatea de lipici. Cam atâta este de ajuns pentru Jiggly Slime. Și acum vom pune ingredientele. Culoarea, să pun o spumă. Spuma de ras, dar nu foarte multă. Și crema. Bun, amestecăm. Vom pune apă ca să iasă jiggly, desigur. Și voi amesteca. Bun, iar acum deja începem să activăm. Deja aproape s-a făcut. Acum o să încep să amestec cu mâna.
Apoi dacă vreți să fie mai jiggly, puteți să mai adăugați niște apă, dar eu nu vreau să mai adaug apă, nu vreau să fie mai jiggly, așa că nu o să mai adaug apă. Și cam acesta este rezultatul final. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like și să vă abonați acolo jos dacă încă n-ați făcut-o încă, iar noi ne revedem în următorul clip. Bye! Shine bright like a diamond, so shine bright. One try to the